Am dat prima cameră de bord la 55.000 de abonați, mai dăm încă una, tot de la Mio, Mi View C312 cu ecran de 2 inch, Full HD, filmează la 30 de frame-uri pe secundă, are unghi de 130 de grade să vezi absolut tot ce se întâmplă în jurul tău și are un suport din acesta mobil ca să poți să muți camera stânga-dreapta. Dacă vrei să o câștigi, este simplu să fii abonat la Mașini cu Luci Popa și să comentezi cu ce mașină vrei să vezi pe canal. Și nu uitați! La 100.000 de abonați dăm o mașină. Încă nu știm exact ce mașină, dar în curând o să las toate detaliile giveaway-ului în descriere și o să-l prezint în următoarele clipuri. Încă nu știm ce mașină, urmează să alegem din 3 mașini disponibile. Și mâine filmăm cu cel mai tare youtuber auto din țară, nu Andy Popescu, ci Andrei Vereștuc. O să facem o colaborare, un clip pe canalul meu, un clip pe canalul lui. Însă astăzi avem, ia uitați-o, Kia, era să zic EV6, Kia Niro în versiune electrică. Sunt 3 versiuni, hibridă, plug-in hybrid și full electrică. Iar asta este Kia Niro în variantă full electrică și o invităm în scenă pe doamna Kia Niro. Hai, vină cu, hai. O invităm în scenă. A venit Kia Niro în scenă. Primul review din țară cu mașina asta. Am mai făcut și o prezentare, dar acum facem full review. Un review complet cu Nelu Ciocănelu, Denis Mingea de tenis și Jetta ruleta. Evident, acest clip este filmat de către Bogdan, care și editează. Oficial, Mașini cu Luci Popa începe. Boom! Dar înainte de toate, eu trebuie să mă duc în Germania să-mi iau mașină și probabil o să mă duc cu Daniel Leulescu, dar chiar și așa, tot o să folosesc un raport car vertical să văd dacă mașina este în regulă, pentru că oricât de bune am fi noi la verificat mașini și chiar atunci când te duci într-o țară străină și n-ai mecanic, n-ai service, poate te ajută un raport car vertical care îți spune dacă mașina a fost mătrășită la kilometri, dacă a fost furată, dacă are istoric negativ de daune, dacă a fost inundată de America, taxi și așa mai departe. Deci, un raport car vertical te poate ajuta. Și mai nou, raportul car vertical a devenit ceva mai prietenos. Are mai multe informații, au o nouă grafică, au 2 mascote și raportul este ceva mai user-friendly, atât pentru tine ca și cumpărător, cât și pentru tine ca vânzător. Un raport car vertical te poate ajuta dacă vrei să vinzi mașina. Așa că în descriere, sub butonul de like, aveți 20% reducere, folosiți codul meu și bucurați-vă de viitoarea voastră mașină. Hai să începem cu prețurile. 28.500 de euro cu TVA, cu rabla pentru versiunea hibridă. O versiune electrică pleacă de la 40.000 de euro cu rabla. Și asta este 50.000 cu rabla. Știu, nu vă plângeți, aia este, așa sunt prețurile, s-au scumpit mașinile, nasol. Asta nu înseamnă că mașina e rea, din contră, e chiar foarte mișto și o să vă arăt pe parcurs. Noul Niro e făcut pe aceeași platformă cu noua Hyundai Kona și noua Hyundai Kona trebuie să-i lasă loc Bayonului, ce înseamnă că și asta se va scumpi și se va mări. Nu va fi chiar la fel de mare, va fi cu câțiva centimetri mai scurtă decât Niro, care măsoară 4,4 m, 1,82 m lățime exact cât Kona cea nouă, 1,57 m înălțime și apartament de 2,7 m, 700 și un pic, așa, și o greutate de 1,7 tonă la gol, ceea ce o face una din cele mai ușoare electrice de pe piață. Kona va avea și versiuni de pe benzină, asta are 3 versiuni, una hibridă, 141 de cai putere, plug-in hybrid, 183 de cai putere și asta electrică de 204 căluți putere. Fabricată tot în Coreea și a primit o grămadă de premii. A primit Red Dot Award pentru design, a primit mașina anului în lume, World Women Equity, mașina anului pentru femei în lume, și a mai primit încă vreo 2 premii, Best Family Car și Best Overall Car de la Car Buyer. Deci ar trebui să fie o mașină bună, sper să fie o mașină bună, o să vedeți imediat. Dar acum o să vă arătăm consumul, frățicule. Deci Kia zice undeva la 480 de km autonomie, eu am scos 12,2 kWh la 100 de kilometri, adică sub 16 cât zic ei. Am parcurs 227 de km cu mașina asta în 3 zile și mai avem 56% baterie, se vede acolo, și 250 de km autonomie. Însă,
după calculele mele, dacă aș continua să am consumul ăsta, să merg cu consumul ăsta, aș duce mașina în 531 de kilometri. Iar asta nu este o surpriză pentru că am scos 557 cu Kia e-Niro modelul vechi. Aveți clipul pe canal dacă vreți să căutați chestia asta. Și mașina a fost la Best Electric Romania, unde a scos cel mai mic consum din toate mașinile electrice, dar n-a câștigat Best Electric. Mă rog, a câștigat Nissan Ariya. E cu dus și întors acolo. Și nici Ariya nu e o mașină rea, am testat-o, aveți clipul pe canal. Dar asta este super mega eficientă. Adică, ok, autonomie ca autonomie, dar cost per kilometru, asta e cea mai eficientă de pe piață după Dacia Spring, cred. Tot blocul de lumini aici, pentru că aici nu avem lumini, avem ceva ce seamănă cu o grilă și această dungă cromată, dar care e mai mult satinată decât cromată. Faruri LED, fază scurtă, fază lungă cu reflector, nu sunt adaptive și semnalizări cu LED și pe partea cealaltă avem luminile de zi cu LED, dar probabil că le-ați văzut deja, și faruri de ceață cu LED. Astea sunt luminile de la noua Kia Niro. Și luminile din oglinzi sunt cu LED și sunt în forma literei C. Hai să vedem stopurile și apăs pe frână. Hop! Ia uite câta stopul are, al treilea stop de frână. Apoi, stopurile normale sunt lunguiețe. Mașina bipăie că eu am Kia la mine. Dar tot ce înseamnă semnalizări, deci avem reflector, semnalizări, ceață și pe partea asta avem marșarierul. Dar nu mai pun în marșarier. Toate semnalizările sunt puse acolo. Ceea ce înseamnă că dacă mașina e lovită în zona asta, e posibil să schimb și stopurile și semnalizările. Dar am observat că la coreeni, chiar și Kona mea are chestia asta, stopurile, semnalizările foarte jos. Ce e interesant la Niro este că are botul destul de jos. Foarte rar am mai văzut SUV-uri, crossovere care să fie atât de joase. Avem așa, emblema nouă Kia, dunga, semigrila, portul de încărcare despre care vom vorbi un pic mai târziu, radarul frontal, o grilă activă aici în spate care ajută la coeficientul aerodinamic, mai multe despre asta un pic mai târziu, o gardă la sol de 15 cm pentru că avem bateria electrică și dacă vrei să nu zgâri botul de o bordură, avem 24 de cm aici. Deci aveți grijă la borduri, 24 de cm, cu 24 de cm ai șanse să nu lovești majoritatea bordurilor, dar mai sunt și anumite borduri. Am văzut unele prin crânga și erau 1,20 m bordurile, trăițași. Deci, mare grijă. Deschidem capota, antifonare, amortizoare, o surpriză plăcută. Avem indicatorul celebru la Kia să nu bagi mâna că rămâi fără degețele și aici, la Kia Eco Technology, ce te aștept să fie motorul? Nu. E un mini Frank care are un volum de 20 de litri, scrie Kia aici, e cauciucat ca să nu se ducă obiectele tale într-o parte sau în alta. De aici ajungi la baterie dacă vrei acest lucru și aici ai fileul pentru când joci tenis. Se vede acolo, mingea de tenis a rămas blocată. Deci avem un mini portbagaj de 20 de litri la Niro. Pe vremuri exista la Kia grila Tiger Nose. Aici avem un Tiger Face. Se vede, da? Se numește Tiger Face, nu Tiger Nose. Ei bine, Tiger Face-ul ăsta, da, este transmis și aici la capotă. Mai avem un ornament din negru lucios și aici la parbriz. Da, deci la design văd că s-au chinuit coreenii puțin. Tiger Face. Parbrizul este unul normal, nu este încălzit, dar dacă vrei, spre exemplu, geamuri față laminate cu o protecție solară ceva mai mare, costă 155 de euro. Și dacă tot suntem aici, vreau să punctez o chestie. Se închid doar geamurile din față, ceea ce e un pic ciudat, pentru că dacă le urcăm pe cele din spate, care nu au impuls, și închidem mașina, și după aceea vrem să le coborâm, ele coboară toate la față. Ce chestie? Deci coboară și urcă doar geamurile față. Interesant. Oglinzile le-ați văzut, dar uitați-vă aici. Avem blind spot-ul care e cu roșu, nu este cu portocaliu ca la alte mașini și același indicația de la blind spot este dată și în head-up display. Da, oglinzile sunt destul de micuțe, dar au o chestie. Se pliază doar manual. Nu se pliază și automat atunci când tu încui mașina, chestie similară cu ce face și Ford. Fiecare producător cu ale sale. În față avem suspensie McPherson, nu avem amortizoare adaptive. Mașina vine cu discuri ventilate în față de 305 mm.
Pe electric ai jante de 17, indiferent de ce versiune alegi, pe celelalte ai între 16 și 18. Nu știu dacă poți să ai 16, cred că ai doar 16 și 18. Posibil să mă înșel. Dar acestea sunt jantele și anvelopele sunt Eco Contact 6 Q, noua variantă cu rezistență redusă la înaintare ca să ai un consum ceva mai micuț. Eco Contact 6 Q sunt cele noi, dar Eco Contact 6 normal vin pe Dacia, Logan, Sandero, Duster, Jogger, pe Mercedes clasa A și pe Volkswagen Arteon în standard. Asta este cheia cu sigla Kia aici, care la americani e confundată și lumea caută pe Google Cayenne Car. Avem butoanele pentru Smart Park, ce ați văzut la începutul clipului că mașina mergea singură, încuiere, descuiere și pentru portbagaj și evident cheia fizică pe care o avem și pe asta aici. Cheia este făcută de Denso, care face cheile pentru mai mulți producători, inclusiv Toyota și Subaru, și a fost și sponsor pentru Toyota în Formula 1. Acum nu avem nevoie de cheie pentru că avem keyless de la buton, așa cum îmi place mie, îmi place sistemul ăsta de keyless la buton, nu ăla când îl atingi tu. Și deschidem, că am închis-o, deschidem ușa. Ușa nu acoperă pragurile pentru că nu este un full SUV, nici la Kona nu o să avem ușa care acoperă pragurile. Hai să vedem ușa dacă toți suntem aici. Nelu ciocănelu cu materialele moale. Aici nu dăm. Aici avem un panou care are o vopsea pe bază de apă care nu conține benzen și alte substanțe dăunătoare. Buzunarele nu sunt chiar cele mai mari din industrie și n-ai voie cu pahar în suportul de pahar, dar aici am observat că este un spațiu destul de interesant și aderent care poate să țină telefonul chiar dacă e mai mare. Aici, la fel, avem ceva care seamănă cu un material textil, dar nu este, și aici avem materiale tari. Apropo, mașina are opțiunea de sistem audio Harman Kardon, care se aude bine. Vechea generație avea JBL, care avea poate mai multă putere, mai mult bas. Aici avem o fidelitate ceva mai bună și un treble ceva mai bunicel. Da, butoanele pentru oglinzi, încuiere, descuiere, child lock și memoriile la scaun, că avem și scaunele cu memorie. Dar, acum că toți suntem la capitolul ăsta, ar trebui să avem geamuri cu protecție și sunt curios dacă avem și în spate. Sincer, nu are. Deci dacă n-ai impuls în spate, nu ai. Deci am văzut unele mașini care nu au impuls și au protecție în spate. Ce e interesant în spate totuși este că geamurile coboară de tot. Avem și un al treilea geam aici pentru vizibilitate. În spate materialele sunt mai tari, mai puțin aici. Și aici tot așa avem cauciuc aderent să spui diverse obiecte. Aici, la fel, încape o sticlă mică sau o doză, dar să nu puneți un pahar pentru că veți vărsa, din păcate, băutura. Ce e interesant, mașina asta e configurată și cu bancheta spate. Deci avem banchetă încălzită și în spate. Kia a implementat o priză de aer aici în zona asta pentru a îmbunătăți fluxul de aer către spatele mașinii. Asta ajută la coeficientul aerodinamic de 0,29 pe care îl are mașina, ok pentru un crossover, coeficient la care ajută și eleronul ăsta destul de măricel, aș spune eu. În această configurație mașina are bare longitudinale negru lucioase, dar nu are antena neagră cum se întâmplă la alți producători. Avem ornamente negru lucios aici, însă dacă ați văzut imagini de presă cu mașina asta, ați observat că tot acest panou, care seamănă cu panoul ăla de la Audi R8, este vopsit într-o nuanță de gri sau poate negru, dar în general toate au fost gri. Ei bine, ăsta e un pachet opțional pe care tu îl poți alege pe mașină dacă vrei și îi oferă mașinii un aspect ceva mai, nu neapărat mai agresiv, dar mai reduce un pic din masivitatea zonei astea, care oricum e mascată bine de elementul ăsta de plastic, cu două săgeți aerodinamice aici. Pe spate nu avem keyless și apărătoarele de noroi sunt și ele opționale. Hyundai Kia ne-a obișnuit cu suspensie independentă pe spate și chiar dacă mașina asta este doar tracțiune față, i-au pus suspensie independentă, ceea ce înseamnă că și viitoarea Hyundai Kona ar trebui să aibă suspensie independentă pe spate. Sunt curios dacă versiunile termice vor avea independentă, pentru că versiunile hibrida de la Hyundai Kona actuală are independentă și electrica la fel. Dar o să vedem la momentul apariției. Aceleași jante, suspensie independentă, discuri de 300 de mm, non-ventilate pentru că nu are nevoie. Bine, naiba că n-au pus tamburi cum au pus cei de la Volkswagen sau cei de la Audi pe Q4. Dacă în fața avem carenaj de plastic, aici avem un carenaj dintr-un material ceva mai rugos, care am eu bănuiala, care avea rol și de antifonare. Mașina a scos un scor bun la testul de antifonare, 60,8 decibeli, ceea ce pentru un SUV compact e destul de ok. A scos chiar mai bine cu puțin decât Kia Sportage. Bun. În spate ați văzut eleronul, frâna, ștergătorul
La EV6 nu avem ștergător, aici avem camera de marșarier, da, aici niște negru lucios și aici ceva satinat cu ceva cromat, nu avem guri de... De fapt nu e cromat, e doar o reflexie, a? Nu e cromat, deci fiți atenți, au făcut chestia asta astfel încât să fie cromată, să pară că ar mai avea ceva în plus. Guri de evacuare nu avem pentru că nu avem motor termic deloc. Și vrei să le pui în portbagaj. 2, 3, 4, 5. Și se deschide haionul automat. Tu nu trebuie să faci nimic. E o soluție mult mai mișto, dacă e să mă întreb pe mine, decât asta cu să dansezi cazaciuc pe sub mașină. E o soluție ceva mai elegantă. Poți să dezactivezi funcția asta când ajungi la spălătorie, ca să nu speli mașina și să ți se ridice haionul, cum mi s-a mai întâmplat mie la Sangyong, dar și la unele modele de Kia. Sau poți să lași cheia direct în mașină. Poți să selectezi viteza de deschidere, poți să selectezi cât să se deschidă, poți să dezactivezi cu totul haionul electric, să-l faci 100% manual. Îmi plac aceste opțiuni. Bravo, Kia, din punctul ăsta de vedere. Acum, avem un volum de 475 de litri, dar au pus cei de la Kia aici, ce e asta? O tăviță. Apoi avem o podea falsă cu mai mult spațiu de depozitare, 475 de litri. Avem ceva aici tot de la coreeni. 475 de litri. Ce interesant este că, fiind versiunea electrică, are cel mai mare portbagaj dintre toate. Dacă ții versiunea plug-in hybrid ai 348 de litri, dacă ții versiunea plug-in hybrid ai 451 de litri și asta are cel mai mare portbagaj dintre toate. Avem o lățime de 107 cm cu o adâncime de 82, deci nu e cel mai adânc portbagaj, dar eu zic că pentru o mașină din clasa asta 475 de litri sunt suficienți. 475 fără podea falsă, pe care poți să o scoți de aici și să o lași acasă dacă ai nevoie de mai mult spațiu. Acum, dacă vrei să rabatezi bancheta, o rabatezi de aici simplu. Da? Simplu și ai o podea 100%, mă rog, 98% plană. Apoi, după aia, când urci la loc bancheta, poți să reglezi spătarul. Asta e foarte mișto și dacă vrei să bagi centura, poți să o pui, adică ea are un loc al ei ca să nu se prindă, ceea ce e foarte inteligent și mai ai și soluția asta atunci când vrei să, bine, când vrei să faci ceva cu ea, nu știu. La unele o pui aici și nu se mai prinde centura, dar asta oricum are suportul ei să nu se mai prinde centura. Mă rog, ce vreau să spun acum, dacă pot, avem niște isofixuri aici care nu au căpăcel și ajungi destul de ușor la ele, însă ele sunt mult mai ridicate decât la alte mașini. Ceea ce înseamnă că atunci când pui scaunul de copil, scaunul va sta drept, nu va sta așa. Ceea ce înseamnă că și spătarul va sta un pic mai drept, nu va sta un pic pe față. Și dacă pui și spătarul banchetei un pic mai pe spate, atunci capul copilului, dacă e copil mic și doarme, nu o să doarmă așa. O să doarmă și el un pic mai liniștit, cu capul pe spate. Nu știu dacă au gândit chestia asta sau e pur și simplu de fabrică, au avut noroc, dar e un detaliu care trebuia menționat. Și acum hai să ne întoarcem la portbagaj, pentru că, evident, portbagajul se poate închide din cheie sau avem două săgeți. Ce înseamnă două săgeți? Una coboară, alta urcă. Și dacă facem o chestie și o oprim aici, observăm că odată urcă, o oprești și odată coboară. E prima mașină pe care eu o testez, care are opțiunea asta când apeși odată să se deschidă și odată să se închidă de aici, din exterior. La toate celelalte mașini, asta se închide. Bine, nu se aplică și modelelor Hyundai Kia, care presupun că au și ele aceeași chestie, dar am descoperit eu până acum. Pentru 619 euro primești scaune încălzite, ventilate și doar pentru pasager. Și am uitat că era doar pentru pasager, m-am uitat în stânga și am văzut că nu avea, m-am și speriat. Un scaun Premium Relax pentru pasager. Era mișto să fie și pentru șofer, pentru atunci când stai la încărcat cu mașina, dar uite, scaunul ăsta e doar pentru pasager, la drum lung poți să faci chestia asta. Și te relaxezi, n-ai nicio treabă. Și dacă vrei după aia să revii, apeși o singură dată pe acel buton și ai revenit în poziția ta. Să nu mai stai tu să dai scaunul pe spate, după aia să-l pui, să nu mai știi în ce poziție erai și să strici poziția în dreapta. Nu. Ai Premium Relax și te dai pe spate. Mai e o variantă. Poți să-ți faci Premium Relax-ul pe memoria de la scaun de la șofer, că doar șoferul are memorie. Deci, avem scaunele acestea cu memorie, asta e poziția mea.
dintr-o piele 100% vegană, dar este o piele de calitate. Kia a mers pe chestia asta, n-a vrut să pună orice mușama, au pus o piele vegană aici care să pară de calitate. Scaunele sunt încălzite, sunt ventilate, la memorie, whatever, însă unii producători folosesc piele vegană pe scaune și piele naturală pe volan. Ei bine, avem pielea asta eco-friendly, vegană, cum vreți să-i spuneți, ei zic eco-friendly și pe volan. Alți producători nu fac chestia asta. Avem, am spus, pachetul Harman Kardon, care costă 514 euro, care vine și cu tweetere care sunt aici, mai vine și cu un amplificator extern, care eu cred că e ăsta, de aici. Pentru că scrie Kia, Harman și Made in China. Știu că Harman face multe componente pentru automotive, multe componente OEM, dar eu cred că ăsta e amplificatorul extern pentru că ori n-au avut unde să-l pună altundeva, ori stă bine acolo. Mașina are un diametru de bracaj de 10,6 metri, ceea ce înseamnă că e bun, e în limitele clasei și poți să întorci destul de ușor. Poți tracta cu versiunea electrică 750 de kg, cu celelalte poți să tractezi undeva la 1,3 tone. Ai o sarcină utilă de 518 kg și pe plafon poți să pui încă 100 de kg. De fapt, nu știu dacă încă 100 de kg sau în total sunt 518 kg cu tot ce pui pe plafon. Cred totuși că se adună. Spuneți-mi voi în comentarii. Kia oferă 7 ani și 150.000 de kilometri garanție pentru mașină și a obținut 5 stele de siguranță la testele Euro NCAP. Însă, detaliul surprinzător este că mașina vine nu cu unul, așa cum se întâmplă la mai mulți producători în ultima perioadă, ci cu 2 airbag-uri centrale, unul aici, unul aici. Și nu știu dacă în funcție de unde ești lovit se aprinde acest airbag sau se aprind amândouă în același timp. Asta e un detaliu foarte interesant și nu am mai văzut la nicio altă mașină să aibă 2 airbag-uri centrale. Și are și airbag pentru genunchi, dar nu are airbag lateral spate. Atenție, nu se pune cortina. Cortina e unul singur care vine de aici până acolo. Da? Ăla e airbag, cortină pentru cap, dar lateral spate nu are. Dacă avea și lateral spate, era mașina compactă cu airbag-uri complete. Și evident mai are multe sisteme de asistență, îți frânează dacă dai cu spatele, chiar dacă ai un gard sau altceva, și am testat-o și pe pielea mea cu EV6 chestia asta. Dacă detectează un obstacol, virează pentru tine, frânează automat, efectiv tot felul de sisteme de asistență. Dar există pachete pe care le plătești ca să ai toate aceste sisteme, ca la mulți alți producători de altfel. Noua Kia Niro vine cu 3 versiuni de motorizare. Full hybrid, 141 de cai putere, același sistem de pe generația trecută. 141 de cai putere avea versiunea plug-in hybrid și pe modelul trecut. Însă acum aspiratul a făcut loc unui 1.6 turbo. Ăla e interesant de mers cu el, să vedem eficiența. Cu 180 de cai putere sistem combinat. Și versiunea electrică, care vine acum doar cu baterie mare. Nu mai vine cu baterie mică cum se întâmpla în trecut. 204 cai putere și au scăzut cuplu maxim de la 310 Nm la 255 de Nm, pentru că gospodinele care cumpăraseră mașina asta se plângeau că se învârt roțile în gol când accelerezi și, într-adevăr, Kona Electric, e-Niro și cu Soul EV, toate, când plecai de bloc, ziceai că faci burnout în Too Fast, Too Furious. Dar nu. Ăsta e unul din motive. Celălalt motiv este unul de eficiență. Mașina avea un răspuns prea brutal și probabil au vrut să eficientizeze. Cu toate că Kona, Niro și cu Soul au fost cele mai eficiente mașini electrice de pe piață până să apară Spring-ul. Mă refer la kWh la 100 de km consumați. Deci, cam asta avem. Sutan, o lăsăm. Suta în 7,8 secunde, 167 de km la oră, viteză maximă, baterie e 68 kWh litiu-ion cu 294 de celule pe 400 de volți, 68 de kWh brut, 64,8 kWh net, deci au crescut cu 0,8 kWh bateria. Acum și avem portul de încărcare aici, în față, și opțiuni de încărcare Type 2, 11 kW și avem CCS la 80 de kW. De la 10 la 80% se încarcă în 41 de minute, însă puterea de încărcare nu scade foarte mult, adică media de la 10 la 80% e de 70 de kW. Nu scade puterea așa mult. Părerea mea este că, oricum Kia are tehnologia unei încărcări ceva mai rapide, vedeți la EV6 care se încarcă la 270 kW, ceea ce e absolut fabulos, însă eu cred că la Niro au vrut să păstreze sau să ajute cumva sănătatea bateriei să nu se încarce atât de rapid, pentru că ei puteau să facă chestia asta. Pe mine nu mă deranjează viteza asta de încărcare neapărat, e una oarecum decentă, dacă e să mă întrebați pe mine. Dar na, fiecare producător cu
ale sale. Și dacă vă întrebați ce sunt luminile astea, avem cât de încărcată e bateria, full, 2/3, o treime sau nici o treime și aici e butonul de oprire încărcare. În ceea ce privește scaunele, acestea au pielea asta vegană pe ele, nu sunt nici prea moi, nici prea tari și au un pic de suport lateral destul de ok. Hai să facem testul de ricoșează puțin, deci e fix la mijloc, se aude și ricoșatul când atinge. Adică nu e nici prea, nici foarte, dar ele sunt ergonomice și îți găsești poziția destul de ușor. Și mai avem și opțiunea asta de reglare a tetierei, care e așa. O treaptă, a doua treaptă, a treia, nu. 1, 2, 3. Deci prima treaptă e așa, a doua și a treia. După aia așa. Și evident că se reglează și pe înălțime ca orice altă tetieră. Iar aici în spate, nu mai țin minte dacă avem un mâner de care este țin sau un cuier pentru niște haine. Acum, sincer, chiar nu mai țin minte. Dar una din două sau poate să fie chiar amândouă. Și cam așa cu scaunele astea. Sunt ok. Acum, volanul, 37 de centimetri. Sincer, mie mi se pare un pic mai subțire. Poate e la fel de mare ca cel de pe EV6, dar mi se pare un pic mai subțire decât la EV6. Tot gros, tot două spițe, cu modurile de rulare aici, cu toate butoanele puse frumos în zona asta și cu padelele pentru regenerare. Dar astea o să le prezentăm mai mult la proba de condus. Însă o chestie foarte mișto la Kia, ai pus farurile și îți arată poziția farurilor. Ai pus ștergătoarele și îți arată poziția ștergătoarelor. Pentru că alți producători nu-ți arată și tu trebuie să stai să te uiți să vezi la ce poziție ai. Nu. Aici ai poziția farurilor și a ștergătoarelor în tabloul de bord, ceea ce e foarte mișto. Mai mulți producători ar trebui să implementeze chestia asta. Deși, când a implementat Kia faza aia cu camera, la Niro nu poți să pui camere 360, dar la Sportage, la Sorento, la EV6 și așa mai departe, poți să vezi unghiul mort în tabloul de bord. Când au implementat cei de la Hyundai Kia chestia asta, imediat a scris cineva pe Twitter lui Elon Musk, o lună mai târziu, update de soft cu chestia asta. Deci, probabil că n-ar trebui să spunem că ar trebui să implementeze și alții, pentru că s-ar putea să le fure alți producători chestia asta. Volanul se reglează manual, are destul de mult reglaj, e ok. Hai să vedem materialele. Material moale, tare, mai tare, tare și aici, pe cotieră este moale și evident pe piano black nu o să dăm pentru că se zgârie foarte ușor. Indiferent de ce mașină ai, atenție la piano black pentru că se zgârie. Sau dacă nu-ți pasă, nu-ți pasă și mai e. Hai să vedem spațiile de depozitare, le-am văzut pe acestea. Avem aici wireless charging dacă vrei, care evident costă ceva în plus, două suporturi de pahare și dacă vrei să îți încapă băutura, poți să faci așa foarte frumos. Avem o cotieră aici care pare micuță, dar are despărțitorul ăsta dacă vrei mai mult spațiu și ăsta văd că se pune și într-o parte și în alta, deci poți să-l pui în ce poziție vrei tu, dar atenție după aceea că s-ar putea să nu-ți mai intre obiectele. Și avem și aici un material textil ca să nu-ți drângăne obiectele înăuntru. Apoi avem un torpedou amortizat, necapitonat și iluminat. Și cam acestea sunt spațiile de depozitare în față, pentru că nu avem suport de ochelari. Deci cam astea sunt ok pentru astfel de mașină. Buzunarele laterale puteau fi un pic mai mari. Am uitat să zicem la baterie 3 chestii. 1. Vehicle to load. Primești un adaptor și poți alimenta orice lucru care are nevoie de o priză normală. Sau chiar și gospodăria. 2. Sistem încălzire-preîncălzire baterie, costă 155 de euro și dacă vrei pompă de căldură, la fel ca toate modelele Kia, costă 1600 euro. Avem aici butoanele pentru oglinzi și geamuri, apoi înălțimea farurilor, portbagajul, ESP off, pe volan totul este foarte ergonomic, e ok. Aici avem scurtăturile pentru sistemul de infotainment, care, surpriză, devin scurtăturile pentru sistemul de climatizare și aici, de aici îl pornești, de aici îl oprești. Că de asta scrie power aici, ca să oprești ca să-l pornești și să-l oprești. Și dacă schimbi pe climatizare, ai power și volum aici. Deci tot de aici îl pornești și tot de aici îl oprești. Apoi avem așa, priză de 12V, USB-A pentru conectivitate și încărcare, Apple CarPlay, Android Auto cu fir, e mai bun firul decât wireless. De ce? Pentru că 1. Nu se încinge bateria, 2. Nu se descarcă bateria, 3. Nu ai lag la sunet dacă vrei să te uiți la ceva în timp ce
aștepți cu mașina la încărcat sau aștepți pe cineva. Și 4, când ieși din mașină, nu rămâne conectat la Apple CarPlay sau Android Auto și vrei să dai un telefon, nu se aude în boxele mașinii sau nu rămâne conectat. Deci mult mai multe avantaje la fir decât la fără fir. Aici avem USB-C, aici avem wireless charging care este aici. Apoi, toate comenzile de care ai nevoie. Buton de start, scaune încălzite, ventilate, volan încălzit, auto hold, frână de parcare electrică, selectorul transmisiei, apoi scaun încălzit, senzor de parcare și buton de cameră de marș arier. Aici avem doar cameră de marș arier cu mai multe unghiuri dacă vrei așa ceva și dacă ții apăsat pe buton te duce în parcare la distanță în Smart Park și îți dă toate instrucțiunile. Camera are rezoluție bună și indicații dinamice, e o cameră bună. Apoi, suporturile de pahare le-ați văzut, cotiera ați văzut-o, plafonul este din materiale, din fibre reciclate, avem mâner peste tot mai puțin la șofer, parasolarul cu lumină de aici, dacă vrei să-l închizi, doar închizi parasolarul și s-a închis. Lumina interioară, butonul de SOS în cazul în care ai pățit ceva sau vrei sos la cartofi, oglinda este electrocromă, aici tot celelalte camere și senzori. Per total, ergonomia este bună. Nu stai să cauți mult timp ce ai nevoie. Și avem și evident acolo luminile ambientale pe care o să le arătăm imediat cum se modifică. Pentru 480 de euro primești și head-up display care îți oferă foarte multe informații, inclusiv blind spot, inclusiv frânarea automată și cu fața și cu spatele și inclusiv atunci când îi se pare ei că nu ești atent, îți zice atenție la mașinile din jur. Aceeași informație o primești și pe tabloul de bord full digital. Pentru 364 de euro primești și trapă panoramică, dar culmea, pachetul de trapă panoramică include și niște lumini ambientale suplimentare. Adică pe lângă cele de acolo mai primești niște lumini ambientale LED, cred că pe lateralul mașinii și mai primești și lumină ambientală în portbagaj. Avem tabloul de bord full digital, informațiile le schimbi de aici, ai tot felul de informații, inclusiv consum și alte asemenea. Practic nu ai nicio informație în plus de care nu ai nevoie, poate doar busola aia. Și un detaliu interesant, la fel ca multe alte modele Kia, avem tema A, tema B, tema C și tema dinamică. Ce înseamnă dinamică? Înseamnă că atunci când este dimineața, îți arată dimineața, ziua îți arată ziua, seara îți arată apusul, noaptea mergi noaptea și din când în când mai cade câte o stea căzătoare. E cel mai relaxant tablou de bord și mie ăsta îmi place. Și acum hai să vedem tabloul de bord, care, spre deosebire de alte modele, este pus un pic mai jos și față de Sportage sau EV6. Avem ecrane de 10-25 inch, nu avem 12,3 inch, dar funcțiile sunt absolut aceleași. Îmi place că îți arată navigația aici, indiferent de unde ești. Și aici avem aplicațiile pentru vehicul electric, toate setările, inclusiv Vehicle to Load și îmi place că îți arată vremea aici. Asta e o chestie interesantă. Ai un display din ăsta cu alte informații. Prognoză 1 și prognoză 2. Uite, săptămâna viitoare o să plouă 99%. Dacă se mai plânge cineva de secetă anul ăsta, ok. Și ce-ți mai arată este cât de departe poți să ajungi cu încărcarea pe care o ai. Uite, de la București poți să mergi la Focșani, la Bacău sau poți să mergi la Bolhrad, Constanța și așa mai departe. Deci ne-ar ajunge curentul dacă ar fi să mergem. Asta e o chestie interesantă. Apoi avem harta. Ați văzut-o deja, harta mașinii, nu cred că o folosește lumea pentru că folosește Apple CarPlay și Android Auto. Telefon, Apple CarPlay, care merge foarte bine, este full screen, totul ok. N-am ce să-i reproșez. Mergem înapoi la Kia, notă vocală mi se pare inutilă. Un meniu pentru climatizare dacă vrei să ai mai multe funcții și mai multe setări. Încălzirea volan și încălzire scaune automată. Căldură, AC, sincronizare, climatizare pentru șofer și așa mai departe. Un meniu ceva mai complex. Valet, adică să nu-ți umble prin sistemul de infotainment. Quiet Mode, să dezactiveze boxele spate și să limiteze volumul. Kia Connect e aplicația. Kia Live îți arată parcarea, traficul și stațiile de încărcare. Apoi setările, care sunt foarte multe la Kia. Adică avem setări autovehicul. Toate sistemele de asistență, modurile de conducere, setări pentru head-up display, ce vezi și reglajul, setările pentru tabloul de bord, inclusiv luminositate și alte chestii, setări pentru climatizare, setări pentru scaun și setări pentru lumina ambientală. Și dacă tot am ajuns la lumina ambientală, evident
că putem selecta luminozitatea, care e la maxim, și culoarea. Te duci la culoare personalizată și dăm pe mov, că mie așa îmi place, pe mov. Asta e foarte mișto. La mai multe modele Hyundai Kia găsești chestia asta. Apoi, setări pentru portieră, pentru haion, exact ce v-am povestit eu mai devreme, setări de confort, de aici dezactivezi airbag-ul pasagerului pentru scaunul de copil, setări pentru vehicul electric, adică curent, mod condiționare baterie, mod utilitar, da, la modul utilitar pentru a alimenta dispozitive electronice conectate la autovehicul, etc. Mod de recuperare, de regenerare și îmi place că au pus padelele vechi de la Kia, nu le-au pus pe cele noi, care erau deja, că folosește în principiu același sistem de infotainment, dacă nu mă înșel, cu câteva mici diferențe. Navigație, setările pentru sunet, da, egalizator, poziție și așa mai departe. Avem și funcția de bip, profil, conexiunea telefonului, recunoaște vocală, temă layout, da, ecran divizat, dacă vrei să nu fie full screen, să fie full screen toată ziua, zic eu. Setări pentru afișaje, setările camerei, filtrul de lumină albastră, asta e mișto ca să nu-ți obosească ochii. Butoanele, dacă vrei să personalizezi butonul de pe volan, deci avem butonul ăsta odată, da, hai să punem pe proiectare de pe telefon și butonul de pe volan să fie tot proiectare pe telefon, unde e. Nu există. Atunci hai să-i dăm pe respingeți, încheiați apelul. Dacă de aici răspunzi și de aici să închizi. Spre exemplu. Avem și butonul de mod pe volan ca să nu mai stai să mai treci din toate sursele. Să ai câte surse asculți tu, să nu mai stai să treci prin toate. Kia Connect și setări generale, dată, oră, limbă, tastatură și mai departe. Deci cam acesta este sistemul. Și mai avem câteva funcții aici, radio, media, notificări și manualul utilizatorului. Deci cam acesta este sistemul de infotainment. Încă este un sistem bun și actual, cu toate că se află pe piață de ceva timp, răspunde bine, grafica bună, culorile bune, nu prea multe să îi reproșez. Și acum, ia uitați, taram, Apple CarPlay. La versiunile hibride, dacă folosești navigația mașinii sau navigația mașinii dacă recunoaște o școală sau o zonă de asta rezidențială cu viteză mică, o să treacă automat pe electric astfel încât să nu deranjezi. Avem regenerare automată, o să vă arăt exact ca la modelul trecut, însă atunci când regenerezi, înainte la modelul vechi, avea o funcție foarte mișto, îți arăta câte sute de metri regenerezi. Regenerasem o dată chiar și 1 kilometru și ceva. Din păcate nu mai arată funcția asta pe modelele noi, ceea ce este foarte păcat și nu mai are nici mod Eco Plus. Avem mod normal, Sport și Eco și dacă ții pe Drive Mode e pe Snow acum, nu mai e pe Eco Plus. Din păcate. Îmi plăcea modul ăla Eco Plus, care o făcea și mai eficientă, dar cel mai mult îmi lipsește că nu mai vezi cât regenerezi. Mai multe despre regenerare o să vorbim la proba de condus. Am ajuns în spate, scaunul e pus, se vede undeva în apropierea stâlpului, ceea ce înseamnă că e dat pentru persoane destul de înalte. Era memoria 2 setată acolo. Avem un buzunar, mânerul ăsta de care v-am povestit, centuri reglabile pe înălțime, spațiul la picioare este destul de ok, la cap este și el destul de ok pentru o mașină din această clasă. Avem un buzunar aici, un buzunar mic aici în care nu încape decât o sticlă din asta de 0,5, mâner cârlig, guri de ventilație și aici avem USB-C-urile, ceea ce e foarte bine că nu mai stai să te duci acolo, ai USB-C-urile direct în scaun. Acum nu știu ce se întâmplă dacă se strică vreodată, pentru că cred că era mai ușor să umbli aici în consolă decât în scaun. Dar mă rog, nu mă deranjează. Așa, podeaua este plană, ceea ce înseamnă că poți să treci dintr-o parte în alta fără să mai stai, să mai murtărești. Deci e mai bine. Avem bancheta cu spătar reglabil, însă dacă te pui pe spate, ai foarte mult suport lombar aici. Interesant. Per total, bancheta e cam la fel de confortabilă precum e și în față, sau cum sunt scaunele în față. Nu e foarte profilată, dar dacă spui centura s-ar putea să nu te miști de colo-colo. Avem o cotieră cu două suporturi de pahare și nu avem bază cauciucată, avem bază de plastic aici. Și bancheta este rabatabilă 40-60 fără ski hatch. Deci nu avem ski hatch. În rest avem luminița și cam asta e bancheta spate. Ai spațiu, adică nu prea ai o problemă.
Pentru 155 de euro poți să ai o priză de 2,20 aici, foarte utilă, dar dacă nu vrei ca copiii tăi să-și bage unghiile acolo sau mâinile, poți să o încui cu cheia. Kia Niro, varianta EV, avem HEV, FEV și EV. Astea sunt cele 3 versiuni. Și noi avem EV. Și dacă vreți să vedeți și versiunea hibridă, scrieți în comentarii. Dacă nu, îi facem un short și o prezentare doar pe Promotor. Apropo, nu uitați că avem și podcastul pe Promotor cu invitați special, Promotor România pe YouTube, dacă vreți chestia asta. Hai să vedem Kia Niro EV. Confort bun, poziția la volan e bună, vizibilitatea e bună, oglinzile sunt ok, asta e mare în spate, vizibilitatea e ok, și așa avem totuși al treilea montant acolo, destul de grosuț. Aici vizibilitatea e bună și chiar dacă avem Twitter-ul cu oglinda și cu stâlpul aici, fiind mașina destul de joasă, poate doar un copil să nu-l vezi. În rest, adulții, vezi, nu am prea avut probleme de genul ăsta. Hai să vedem cum e mașina. Păi, acum suntem pe modul Eco, da? Și avem 60 de km/h, limita e 90 pe aici. Uite. Pe Eco. Se duce. Chiar dacă nu mai trage cum trăgea probabil, sau cum avea răspunsul trecut Kia Niro generația trecută, pe accelerație timpii sunt pe acolo, că puterea e aceeași, dar cuplu e un pic mai mic. Cu toate astea, n-ai nicio treabă pe nicio depășire. Adică pe Eco, pe normal, pe sport te-ai dus, n-ai absolut nicio grijă. Dacă o trecem pe normal, atunci răspunsul într-adevăr se îmbunătățește, tot același lucru. Și pe sport, dacă te duci, la fel, un răspuns ceva mai bun. Foarte silențioasă mașina, mi-a scos pe decibel metru 60,8, foarte ok. Și eu acum, apropo, de ce se numește mașina asta sau de ce e în titlu pus că e mașina la care nu trebuie să folosești frâna niciodată? Pentru că eu nu voi folosi frâna efectiv niciodată în acest test drive. O să vă arăt. Hai să vedem modurile de regenerare. Avem așa: 0, apoi un sfert, apoi jumate, apoi 3 sferturi și mai mult de 3 sferturi avem max. Și pe max mașina se oprește. Deși nu suntem în modul, eram în modul iPedal. Asta e chestia, că maximul este iPedal. Dacă ții regenerarea pe automat, e foarte mișto pentru că ține distanța față de mașina din față și regenerează absolut automat. Dacă mașina din față frânează, frânezi și tu, ca un tempomat adaptiv. Însă de la o viteză de 20 de km/h trebuie să preiei tu toată șmecheria. Uite, mergem, accelerăm, mergem frumos. Și dacă am avea mașină în față, mașina ar regenera. Cu toate astea, chiar și pe auto, tu poți să selectezi regenerarea de bază, cu excepția lui iPedal. Da? Ce e interesant este că dacă tu nu ai autohold-ul activat și îi dai pe iPedal, ia să vedem, și îi dai pe iPedal și nu ai autohold-ul pus, mașina îți arată un stop aici. Deci vei avea autohold chiar dacă el nu este apăsat din acest buton. Și mai este o funcție care mie îmi place și eu numai așa am mers. Nu știu dacă am atins pedala de frână de 3 ori de când am mașina asta la test. Uite, avem 80 de km/h, facem coasting, deci indiferent în ce poziție tu ai avea regenerarea, dacă ți-ai apăsat pe padelă, se duce în max, cu sau fără autohold, uite, și fără autohold, se duce în max, frânează cu regenerare maximă și s-a oprit. Și după aceea trece iar în poziția de regenerare, poate să fie și 0, și să faci coasting. Și dacă tu mergi cu ea pe auto, ea regenerează în funcție de mașina din față. Dacă n-ai nicio mașină din față și trebuie să o oprești, ți-ai apăsat pe padelă. Și regenerarea e atât de puternică încât e foarte ușor să aproximezi distanța față de unde vrei tu să o oprești și să o faci astfel încât ea să se oprească. E foarte, foarte interesant cum poți să modulezi regenerarea asta astfel încât mașina să frâneze exact unde vrei. Și din motivul ăsta tu nu mai trebuie să apeși pedala de frână și poți să mergi
cât de economic se poate cu mașina asta. Uite, avem o curbă în coborâre, facem dreapta, ținem apăsat, e sticla mea de apă care se tot aude pe acolo, dai drumul la padelă, intri în curbă cu regenerare 0 și la revedere. Apropo, dacă ții pe o padelă și accelerezi, mașina revine în modul în care erai. Dar dacă ai pedala accelerată în continuare, vei avea regenerare maximă și un fel de iPedal manual. Că practic ăsta e. E padelă de iPedal manual. Simplu ca bună ziua. Ce am mai observat? Mașina confortabilă pe denivelări, silențioasă pe denivelări, suspensia e mult mai confortabilă decât la generația trecută. Gândiți-vă să luați o pauză, îmi zice că sunt obosit. Eu care am băut Red Bull. Ei, mașina a rămas manevrabilă, a rămas agilă, servodirecția este asistată exact cât trebuie și evident mașina când treci peste bandă face bip bip și îți vibrează din volan. Vibrează din volan și dacă vede că vine mașină din spate și tu vrei să ieși cu spatele și vibrează și dacă, nu știu, mai vede vreun pericol. N-am dezactivat sistemul ăsta special ca să vă arăt cum se vede. Dar ea este destul de agilă, ai un pic de ruliu, scaunele nu sunt unele sport, deci te miști un pic în ele, dar sunt confortabile. Asta dacă vrei să mergi pe un drum virajat mai tare, să zicem, mai sportiv, dar este efectiv atât de plăcută la condus cu modulare de regenerare încât nu trebuie să folosești pedala de frână. Uite, urmează o curbă de 60, am frânat cu padela și după aceea am intrat în viraj. Dacă intri în viraj, mașina stă. Chiar și cu Eco Contact 6Q stă. Și spre o deosebire de multe alte servodirecții electrice, asta când intri în viraj și încarci mașina, chiar se întărește direcția într-un mod plăcut, nu foarte artificial. E o direcție destul de plăcută. Uite, frânăm puțin din padelă și mergem. Da, ea e chiar plăcută așa, uite. Chiar dacă vrei să intri mai tare într-un viraj, pac, folosești regenerarea și n-ai nicio problemă. După aia apeși pe accelerație, dai drumul la padelă și ai răspunsul instant la ieșire. E un mod foarte interesant de a conduce, e similar mașinilor care sunt echipate pentru persoanele cu dizabilități. Dar eu sunt curios cum o să trec de la mașina asta la alta după ce o să o dau înapoi, ca să merg de câteva zile cu ea așa, fără frână, fără nimic. Și în oraș, și peste tot. Pentru că în oraș, pe auto, ea frânează singură și regenerează față de mașina din față și după aia ultimii câțiva metri folosesc cu padelă. Uite, acum vreau să ajungem la denivelarea asta. Nu se transmit vibrații în caroserie, am observat acest lucru. Și acum dacă vreau să merg mai încet, frânez mai tare. Și mă duc. Nu avem un sunet din ăsta sportiv așa de mașină electrică, o navă spațială, mașina lui George Jetson sau ceva. Nu, pur și simplu e un sunet de electric, de motor electric. Deci ea e foarte, foarte mișto. Și ce vreau să mai testez, vreau să fiu sigur că poți să folosești mașina asta fără pedala de frână și chestia asta n-am testat-o, dar vreau să o testez. Mergem un pic mai în față, ne oprim și o trecem în marș arier. Trebuie să, când schimb viteza, dar doar în neutru te las. Trebuie să apeși pedala de frână ca să o treci în marș arier. Dar hai să mergem în marș arier. Accelerăm puțin și... nu merge. Nu merge. Deci nu poți cu spatele. Nu merge din padelă. Ce chestie? Da, nu merge regenerarea cu spatele. Deci, într-adevăr. Mă rog, cu fața nu trebuie să pui frână. Sunt curios cum facem să se oprească fără să apăs pedala de frână. Ia să vedem. Nu, stai. Trecem în neutru. Nici așa nu merge. Ok. Îi dăm în drive. Și asta a fost. Față de EV6, mi-mi place mai mult mașina asta. Mi se pare că e un pic mai echilibrată, e un pic mai confortabilă, are suficient de mult spațiu și probabil versiunea hibridă și ea va fi destul de rafinată și de confortabilă. Mașina evident va subvira la limită dacă te dai la ea, are anvelope cu rezistență redusă la înaintare, dar centrul de greutate e coborât, care are bateria jos. Știți voi toată
polilogia asta cu mașinile electrice. Dar per total, ea e foarte plăcută la condus și mie îmi place mult. Și scaunele mi se par mai bune decât din V6. Eu cred că am condus doar V6 GT Line. Probabil că scaunele din non-GT Line sunt altfel. Uite, acum, hop, din padelă puțin am încetinit și am și regenerat. Și chiar și așa, mașina tot îmi consumă 13,5 în condițiile astea de mers de test drive, în care vă arăt și cum accelerează și cum frânează și cum una și cum alta. Iar asta e foarte ok. Acum știu că electricele nu sunt pentru toată lumea, dar când te gândești că eu, fără să mă chinui prea tare, am scos peste 500 de km autonomie cu asta și cu cealaltă la fel, peste 500 de km autonomie, o face o mașină în care să nu ai range anxiety. Deci la mașina asta, și dacă aș avea 1% baterie, tot mai duce 10 km după 0%, tot n-aș avea range anxiety. Că știu cât de eficientă poate fi ea. Chiar foarte mișto. Uite, acum blind spot, mi se aprinde acolo, mi se aprinde și în head-up display. Foarte mișto. Suntem pe pilot automat adaptiv cu menținere de bandă și un lucru foarte mișto, nu trebuie să resetezi distanța de fiecare dată. Chiar nu trebuie să resetezi distanța, îți păstrează distanța pe care o ai tu de fiecare dată. Țineți mâinile pe volan, volanul este rezistiv, nu capacitiv, deci nu pot să îl ating și doar să se dezactiveze. Și acum o să vă arăt o chestie interesantă. Țineți mâinile pe volan. Țineți mâinile pe volan, țineți mâinile pe volan, țineți mâinile pe volan și dacă este o Kia, în mod normal ar trebui să se dezactiveze, da? După un timp. Îmi spune și în head-up display că ar trebui să se dezactiveze. Mașina va lua virajul și la un moment dat se va dezactiva. Însă, o chestie foarte faină la Kia, dacă nu te deranjează chestia asta, gata, bam! Te ține în ăsta și l-am activat din nou apăsând pe buton. Și n-a trebuit să pun mâna pe volan. Nu știu dacă e un bug sau dacă e un feature făcut la ei, dar după ce se dezactivează, apeși iar pe buton și te ține iar în bandă. Avem un Golf 4 în față, mașina frânează, ține distanța foarte bine, nu accelerează brusc, nu frânează brusc, sistemul este destul de avansat, majoritatea sunt acum destul de avansate. Bun, și aici am terminat și aici se termină și episodul nostru. Mulțumim că v-ați uitat la noi, ne auzim în comentarii. Nu uitați de giveaway-ul nostru cu camera de bord Mio, nu uitați de giveaway-ul nostru cu o mașină la 100.000 de abonați, deci nu uitați să vă abonați și foarte mult ajută canalele pe care le urmăriți un like ca să răspândească clipurile mai departe. Eu am fost Luci Popa, aici a fost Bogdan. Da, ne vedem data viitoare. Mașini cu Luci Popa se încheie!